Am venit aici să încărcăm, să vedem dacă e marfa pregătită. Am venit în spate în remorcă să strângem chingile astea și stau și aștept de la ora 9:30 dimineața până acum la 8 și un sfert. 2 și 10 minute. Abia acum mă duc să bag la rampă. Bine că m-am încărcat, chiar dacă nu-i plin camionul, dar să stai atâta pentru marfa asta. Am bătut recordul negativ de stat aici și așteptat. Trecem peste Olt acum pe barajul ăsta și apoi intrăm pe Valea Oltului. Dar vestea bună e că urmează videoclip din Polonia. Totul e în regulă până acum. Fac totul perfect. Cel mai special comentariu care îl primesc săptămâna asta o să apară în vlogul următor. Victorie! Am învins! Am ajuns la satul mare. Vă salut, oameni frumoși! Astăzi e marți, ora 9:30. Tocmai ce am intrat în curte la metro. Am venit aici să încărcăm. O să încărcăm pentru Baia Mare. Dimineața am descărcat la o firmă în Bolintin Deal. Am filmat episodul trecut cum am descărcat acolo și acum am venit aici la metro să încărcăm. Hai să vedem care mai e atmosfera pe aici pe la metro, că n-am mai fost de o lună și ceva de zile cât am fost fără permis. Sper să avem o cursă bună, vremea e destul de nașpa afară, nu știu ce se întâmplă, tot picură, plouă, mai iasă câte o rază de soare. Ar fi fain dacă ne-ar încărca destul de repede și după aia să pornim la drum. Să pornesc cât mai repede spre Baia Mare, dar acum să vedem câți avem în față. Să vedem dacă e marfa pregătită, să vedem cum stau lucrurile. Trebuie să mă duc în spate să-mi aranjez chingile, că până aici la București am adus mașini de spălat și au fost legate cu chingi. Am loc acolo în față, cred că. Perfect. Domnul ăla, ce face, unde se parchează? Mă lasă numai pe mine să trec? E ok, că mă bag acolo. Mersi, colegule. No, așa, loc fain de parcare. Chiar prima aici văd tot ce se întâmplă și nu încurc pe nimeni. Exact cum îmi place mie. Sunt vreo 2-3 camioane, dar e bine că eu am loc de parcare aici. Mă duc la birou să mă înregistrez și după aia mergem în spate să pregătim chingile. Am venit în spate în remorcă să strângem chingile astea, să le punem la locul lor. Am pus mâna pe tricou aici la microfon cu mănușile astea, am uitat că-s murdare și m-am murdărit. No, asta este. Și apoi asta trebuie să facem acum, să strângem chingile astea. Gata, am rezolvat și chingile alea, n-am mai filmat cum le bag în ladă, că picura afară și apoi n-am vrut să stau să mă ud pe acolo și acum nu am decât să aștept. Să vedem în cât timp ne sună să băgăm la încărcat. Sper să nu dureze foarte mult, sincer. Dar acum vedem cum ne-o fi norocul, că aici trebuie să așteptăm și să avem răbdare. Mi-am scos și de mâncare. Am aici o caserolă cu cușcuș și pulpe. Și am ceva salată de castraveți acolo înăuntru în frigider. O să mă pun să mănânc mai imediat. Așteptăm, altceva nu avem de făcut. No, deja am 5 ore și 4 minute de când stau aici. Am fost a 4-a oară la birou pe ziua de astăzi. O zis că eu urmez la Baia Mare, dar încă marfa nu e gata. Așa că mă pun un pic în pat, o să încerc să dorm. Da, de apuc să dorm un pic până ce mă încarcă. Pentru că acum am stat 5 ore aici, nici n-are rost să pornesc acum la drum să-mi strâng pauza. Mai bine stau încă 4 ore, mi-asă pauza de 9 ore.
după care am un program întreg să conduc până în Baia Mare. După ce am stat 5 ore aici, o să mă duc, o să mai stau o oră și ceva, poate și la încărcat. Cine știe că durează până mă sună, mai trece o oră, 2 și deja ar fi vreo 7 ore pierdute degeaba, știi? Pornesc, mai lucrez un pic și deja trebuie să mă opresc la altă pauză de 9 ore. Așa că cel mai ok o să fie să fac pauză de 9 ore, după ce am pauza de 9 ore să reușesc să încar și să mă duc spre Baia Mare. Am stat mult mai mult decât am crezut. M-am pus și am meditat un pic și primul vlog de la camion. Ăsta după ce mi-am luat permisul, l-am montat, acum mai trebuie să trec o dată prin el, să-l retușez și n-am stat degeaba, măcar dacă tot am avut timpul ăsta aici. E bine măcar că nu-i soare afară, vedeți că e mai înorat, adică nu vedeți exact de acolo, dar e vremea asta așa mai întunecată afară. Cu geamurile deschise îi briza așa faină pe aici prinăuntru și stai decent aici înăuntru. Bineînțeles așa cu perdeaua trasă, că dacă trage așa perdeaua, nu mai circulă aerul. Asta e situația, am vrut să fac un mic update și când mă sună bag la încărcat. Oameni dragi, soarele încet încet apune, e ora 8 și 14 minute. Eu încă tot aici pe locul în care am ajuns dimineață, am fost de vreo 5 ori la birou. Prima dată bacă încarc în Satul Mare, bacă încarc în Baia Mare, până la urmă rămas Satul Mare, dar nimeni nu știe de marfă, nimeni nu știe când e gata. Și stau și aștept de la ora 9 jumate dimineața până acum la 8 și un sfert. Acum mă duc chiar până la birou să văd dacă îmi zice ceva, dar să văd, au marfă pregătită sau ceva. Numai că mă mai duc și la birou și apoi îmi zice așteaptă la camion, te sunăm noi. Este câteodată când tare fain merge treaba aici și lucrurile merg așa de la sine, altădată nici nu te bagă în seamă când mergi acolo la birou. Asta e situația. Credeam că o să conduc frumos peste zi, ținând cont că la ora 8 am pornit programul dimineață, deja mi-a ieșit și pauza, imediat fac pauză de 11 ore, nu de 9 ore. Mă gândeam că o să conduc lejer așa pe timp de zi, frumos, facem și un vlog fain, dar na, o să conduc pe timp de noapte. Nu cred că vi dor să vedeți o cursă de noapte. Plus parbrizul ăsta mai are fisuri, ați văzut, și nu focusează camera așa de fain pe timp de noapte, mai ales dacă se murdărește un pic parbrizul. Mă duc la birou și apoi vă anunț după aia ce mi-o zis. Și o să vă arăt și la ce oră o să bag la încărcat. Nici o veste, am fost acum la birou, au zis către mine că mai durează ceva. Am întrebat cât, 2-3 ore, dacă ai măcar jumate marfa pregătită. Au zis dacă știți, a spune. E ora 8 jumate deja. O să mă pun în pas și o să încerc să dorm cât pot. Sper să reușesc să țipesc un pic, că după aia cine știe la ce oră o să mă bage noaptea la încărcat și o să pornesc spre Satul Mare. Asta e situația, așteptăm, n-avem încotro, chiar dacă e aiurea. Bună dimineața, m-am pus în pat, am dormit un pic. Acum e ora 2 și 10 minute, abia acum mă duc să bag la rampă, acum m-a sunat. Face camionul un pic de aer și nu mai e nimic de zis, așa-i? Asta este, mă duc, bag la rampă și mă duc spre Satul Mare, că până la urmă merem în Satul Mare.
Mă duc să scot bările alea afară. A venit și ploaia. Mă duc să verific dacă e ok. Ce bine plouă deja. Până ce mă încarcă, mă pun să scriu CMR-ul ce trebuie să-l dau la birou. Îmi pun GPS-ul. Cine mai are chef, frate, să conduc acum până în satul mare? Da, am chef, n-am chef, trebuie să pornesc, asta este. Măcar să pornesc așa, să apuc să trec de Valea Oltului, de restricții, știi? Să nu mă încurce măcar acolo. Gata, e becul verde, o terminat de încărcat. Punem aici pe egalizare. Și pentru marfa asta am stat eu o zi întreagă aici. Nici măcar nu-i plin camionul. No, n-avem ce face. Bine că m-am încărcat, chiar dacă nu-i plin camionul, dar să stai atâta pentru marfa asta. Asta este, n-avem ce face. Dar uite, așa se transformă o cursă de zi, lejer, într-o cursă de noapte. Sau o cursă în care nu te odihnești deloc. Și nu ține de șefi, de patroni, de oamenii la care lucrați, ține de firme. Că mă mai întreba cineva prin comentarii dacă sunt firme care lucrează numai de zi. N-ai cum să... Nu cred că există așa ceva. Că nu ține neapărat de șefi. Ține de firme. Cum să nimerește încărcarea. Mă uitam să văd dacă s-a închis bine ușa aia. O intra bine și pe partea asta. Măcar bine că am apucat și eu să dorm un pic. O știu, de pe la 11 până la 2, ceva de genul. Dă-te ceva decât nimica. Acum mă enervează că e vremea asta și atât ploaie că e mai alunecos pe drum, știi? Când plouă. Sper că nu plouă până în satul mare. În satul mare chiar a fost vreme faină ieri. Uite, camionul ăsta l-a și încărcat, că a venit după mine. Și ăla a încărcat ca și mine, pe un sfert. Gata, am pus și cablul vamal. Mă duc acolo în față să-mi pună sigilul și apoi după aia pornim la drum. Nu o să filmez tare multe până dimineață, ce se luminează, că e vremea asta nașpa să murdărește parbrizul și nu focalizează cum trebuie camera. Atunci cablul vamal e pus, pe egalizare e pus. O făcut și un pic de aer camionul, să pornim. Gata, e timpul să pornim de la București. Am bătut recordul negativ de stat aici și așteptat. Niciodată n-am stat atât cât am stat acum. Acum e ora 3:30. Cred că măcar ajung bine acolo pe Valea Oltului și apuc să trec de Valea Oltului. Și după ce trec eu o să înceapă restricțiile, ceva de genul. Că în vreo 3 ore ajung acolo. Atâta lucru bun. Măcar dacă era plin camionul, dar nici camionul nu-i plin. Adică, na, măcar nu e așa de greu. Am crezut că mă blițuiește pe mine camionul ăsta prima dată. M-am uitat, mi s-a prins farurile.
Povestim un pic mai încolo, mă opresc aici la poartă, dau avizul ăsta de însoțire a Murphy și apoi după aia povestim mai încolo când se luminează afară, că oricum n-am ce să vă arăt frumos pe centură. Bună dimineața, oameni frumos! Sper că v-a plăcut răsăritul de aici dintre București și Pitești. Acum suntem în capăt de autostradă, imediat cobor de pe autostradă și apoi o iau încolo spre Valea Oltului. E ora 5 și 22 de minute. Am condus până aici o oră și 47 de minute. Undeva acolo pe Valea Oltului trebuie să fac și o pauză, așa mai pe sfârșit de Valea Oltului. A venit destul de ok până aici, deși o ploua destul de tare pe autostradă încolo spre București, dar o trecut. Acum trebuie să coborâm jos aici de pe autostradă unde e indicatorul. Restricții 7,5 tone în față spre Curtea de Argeș. Așa că o luăm frumos la dreapta și părăsim autostrada. Ce fain o să fie când o să fie autostrada până încolo spre Vâlcea, după Vâlcea, să fie legată cu aia de la Sibiu. Șmecher ar fi. No, până atunci ne dăm aici jos și urmărim camioanele alea din față care fac la stânga. Îs curios să văd cât de aglomerat o să fie și în partea asta de Dulești, Valea Oltului. No, dar până aici am venit destul de ok, fără nicio problemă, asta e cel mai important. Aici de obicei la piciorul podului mai stă poliția, dar văd că de data asta nu-i nimeni. O singură dată am mers tot înainte când i-a deviat poliția, că a fost ceva accident pe aici, pe undeva între Pitești și Vâlcea. Și apoi ne-a deviat pe toți spre Curtea de Argeș. Mă dau la o parte pe banda asta și apoi mergem mai departe. Cum ajungem aici pe Valea Oltului, trecem peste Olt acum pe barajul ăsta și apoi intrăm pe Valea Oltului. Și am 3 ore și 14 minute conduse, acum e ora 7 fix și la fix trecem pe aici ca să nu prindem restricțiile. Am venit foarte bine până acum, abia ce se aglomerează aici un pic pe Valea Oltului. Sper să se circule bine și mă aștept să fie un pic de coadă doar acolo la semaforul ăla încolo spre Sibiu. Nu știu ce se lucra acolo la un pod sau la ceva când am venit ieri și am văzut. Măcar atâta noroc am avut și eu că m-am încadrat să trec de Valea Oltului fără restricții, să nu mă mai încurce și restricția de circulație de la ora 8 la 17 jumate. Acum au vrut și camionul ăsta să treacă, dar mă duc, nu mai stau, că n-am timp de pierdut prea mult. Trec cât pot de Valea Oltului și după aia o să fac o pauză de 45 de minute, poate mă și odihnesc o jumătate de oră în timpul ăsta. Dacă mă mai încurca și restricțiile alea, ar fi fost groasnic de rău. În mod normal astăzi eu ar fi trebuit să am și o încărcare, dar nu mai încarcă, nu ajung la timp. Doar descarc în satul mare și cam atâta. Dar vestea bună e că urmează videoclip din Polonia. O să mă duc, cred că mâine în Polonia, mâine dimineață, dar prima dată mă duc să încarc. Și apoi avem o cursă de Polonia. Chiar mă bucur că mi-era dor, n-am mai fost de mult prin Polonia.
Mă gândesc că și vouă vi dor un pic și sunt curios și eu să văd cum se prezintă pe acolo, pe la Barvinec, să vedem pădurea aia toată înverzită, să vedem care e peisajul pe acolo. O să fie fain, plus că e cursă destul de lungă și mă bucur pentru asta. Trecem mai lejer, facem și kilometri, e grozav. No, sper să se circule bine așa până acolo la semaforul ăla și să trecem lejer de Valea Oltului, deși aici se merge destul de greu deja. Sau chiar ne oprim? No, hai că vă anunț un pic mai încolo când trecem de Valea Oltului care a fost situația, dacă am apucat să trec Valea Oltului în totalitate. Ce superb să vedem în fața așa munții înalți și un pic de ceață. E un peisaj tare frumos. Chiar dacă e frumos și atunci când se văd munții, dar chiar e un peisaj foarte frumos. E ora 9, eu stă pe Valea Oltului, mi-am făcut și pauza între timp, că tare greu s-o circulat. Pentru semaforul ăsta de aici, am înțeles că săptămâna asta îi dă drumul la semafor, în sfârșit. Semaforul ăsta din față a încurcat tare mult traficul. Nu știu ce-au lucrat exact aici băieții la pod, dar e îngrozitor cu el. Eu credeam că până la ora 8 fix am scăpat de Valea Oltului, că o trec într-o oră, știi? Dar de unde? Că e ora 9 și încă abia aici mai am 14 km până ce ies de pe Valea Oltului. No, dar măcar m-am oprit, mi-am făcut o pauză, că și așa nu se circula. Și apoi acum pot să mă duc liniștit mai departe spre casă. Deja oricum am pierdut destul de mult timp aici, că ajung pe la ora 3 în satul mare. Îs așa mai la limită cu timpul. Trebuie să-i prind pe băieții acolo să mă și descarce astăzi. Uite că pe partea asta deocamdată nu e așa de mare coda. De fapt, îs restricțiile deja pe partea asta. Noi când am intrat pe Valea Oltului a fost ora 7 și apoi când ne-au prins aici la semaforul ăsta în colonă, asta este. Dar băieții ăștia care acum intră numai pe Valea Oltului, nu-i prea ortodox. Că cine știe ce polițist găsești și apoi mai risc să iei și amendă. Vedeți deja că s-a dus și ceața aia ce-a fost, e soare afară, vremea e bună, e mai bună decât atunci când am venit la București. Pot să mă duc liniștit încolo spre Alba, spre Cluj, spre satul mare. Stai că am zis eu că nu-i codă pe banda asta la altă, dar uite că aici e coda. Numai că ăștia încă nu au apucat să pornească de pe loc, că până ce mai pornește câte un camion, până ce se mai pornește câte o mașină mică și apoi să face iarăși roșu la semafor și tu poate nici nu te-ai mișcat de pe loc și apoi după aia avansezi un pic, iară stai și aștepți. E foarte mare coada și pe partea asta, deși am crezut eu că nu îi destul de multă coadă și aici. Oho, încă cât mai îi coada. De fapt chiar o zis și șeful că a venit el odată încoace la București, acum cât am fost eu fără permis și a stat 3 ore la coada asta. L-a prins încă de pe autostradă, a prins coada. De asta zic că e foarte îngrozitor. Mai sunt și camioane, uite-te ce mare e coada. Uite, omul a ieșit să facă un pic de sport, altul stă pe parapet. Toată lumea deschide câte o ușă să intre un pic de aer. E lungă tare coada. Ia o rulotă. Oarecum era amenajată înăuntru, adică un camper van. No, hai că acum sunt curios să văd cât de lungă e coada. E până la autostradă? Au ce stau oamenii la coada asta. Da, no, și eu am stat. Uite, de asta cu motocicleta e bine, că mai fentează câteva mașini, mai se strecoară pe unde poate și ajunge repede la semafor. No, sper că o termina lucrările și dacă numai săptămâna asta mai iei, că așa am auzit, de săptămâna viitoare să nu mai fie lucrările astea aici la pod. Și apoi când ai venit săptămâna viitoare la București să nu am probleme.
Până pe aici, pe undeva, văd că e coada. Apoi nu știu dacă mai este și mai încolo și nu apuca să pornească sau chiar până aici îi. Dar cred că atâta îi. Nici lungă, nici scurtă. Ajung imediat lângă benzinăria OMV, așa cred, dacă bine văd acolo indicatorul în față. Și vreau să mă opresc să-mi iau o cafea, să mă revigorez un pic. Cred că mi-au și un sandwich de ăsta de la OMV, că mi-e un pic foame și apoi după aia mă duc mai departe. Facem așa o scurtă pauză publicitară. E foarte frumos afară în partea asta, e vreme tare bună. Dar acum chiar m-a luat așa un pic somnul, apoi am nevoie de un pic de revigorare. Hai să vedem care e situația aici la benzinărie. Da, acum ajungem la OMV. Am văzut bine indicatorul, semnul ăla de OMV. De ce s-a schimbat oare logo-ul la OMV dintr-unul care arăta cât de cât ok în logo-ul ăsta destul de urât? Nu știu câte grade sunt afară, dar e fain, soare. Se face și mălaiul aici pe partea dreaptă, porumbul, cucuruz, nu știu cum ziceți voi în zona voastră. La noi mălai zice, în satul mare. Acum ajungem la OMV. Nu știu oare unde pot să mă bag, cât să intru repede până în OMV. Uite, eu să mă opresc aici, pe partea stângă. Și mă duc să-mi iau o cafea. Mă dezmorțesc un pic măcar. Și cum vă simțiți? Cum vă place videoclipul ăsta? Totul e în regulă până acum? Fac totul perfect? Eu deocamdată să circulă bine aici pe autostradă. Acum stau așa încruntat că am avut ochelarii pe față, pe ochi. Dar mi-am dat jos acum cât vorbesc un pic cu voi. Am văzut la cineva și vreau să fac și eu comentariul săptămânii. Cel mai drăguț comentariu de la vlogul ăsta sau din săptămâna asta o să-l citesc în următorul vlog. Și tot așa o să încerc să fac un obicei, să citesc cel mai fain comentariu, cel mai drăguț, cel mai motivant, cel mai special comentariu care îl primesc săptămâna asta. O să apară în vlogul următor, o să citesc de la cine a fost, o să citesc tot comentariul și în felul ăsta vreau să vă încurajez să comentați mai mult la videoclip și să interacționați mai mult cu videoclipul meu. Cum vi se pare ideea? Dacă vi se pare o idee drăguță, lasă un comentariu drăguț, un comentariu frumos și poate săptămâna viitoare comentariul tău o să fie citit și postat pe vlogul meu. Pentru cei care nu sunteți abonați, jucăm o piatră foarfecă hârtie să vedem cine câștigă. Dacă eu câștig, voi vă abonați. Dacă voi câștigați, dați un like la videoclip. Jucăm fără să pierdem prea mult timp. Facem așa: 1, 2, 3 și la și fiecare arată ce are. 2 din 3, da? Ca de obicei. Începem. 1, 2, 3 și runda 2. 1, 2, 3 și runda 3. 1, 2, 3 și cum stau? Am câștigat un abonat nou. Sper că te-am bătut, sper că am câștigat, așa că apasă acolo butonul de susținere, dă subscribe și lasă și un comentariu și poate săptămâna viitoare comentariul tău o să apară și sper că te-am bătut la piatră foarfecă hârtie. Acum eu mă duc mai departe, am trecut de Alba Iulia, îs aproape de Unirea, mă duc încoace spre Cluj, ajung pe la ora 3 și posibil să meargă șeful să descarce marfa asta ca să-mi iasă mie pauza până mâine dimineață ce o să pornesc spre Polonia. Și poate tot merge el să încarce marfa ce o să duc eu în Polonia. Eu nu mai am program să mă duc să și încarc la cealaltă firmă, așa că cred că o să meargă șeful. Dar vedem un pic mai târziu cum decurge cursa și cum ajung și eu încolo spre satul mare. Oricum mai trebuie să fac și o pauză. Ne-au încurcat destul de mult metro de data asta, nu ni s-au legat lucrurile. Dar eu mă bucur că mă duc în Polonia, vă zic sincer că n-am mai fost de mult nici cu Alba, camionul ăla meu drag, și
n-am mai fost de mult nici în Polonia. Dar rămâneți aproape că mâine pornesc spre Polonia, așa că o să vedeți videoclip din Polonia. Chiar sunt curios să văd cum e Polonia acum așa pe timp de vară. Să văd căprioare, n-am văzut de mult căprioare. Bancuri din alea ca la pești de căprioare. Grupulețe mari am văzut întotdeauna. Dacă la un drum de Polonia adus întors, dacă nu vedeam vreo 200-300 de căprioare, cred că nu vedeam una. V-am mai arătat și vouă odată când le-am prins așa în videoclip, când au fost aproape de marginea drumului, că dacă le vedeam așa undeva mai depărtare pe câmp, nu se vede foarte bine pe videoclip. Dar acum, dacă mă duc în Polonia și o să văd căprioare, o să încerc să le filmez, să le vedeți și voi. Suntem în grafic deocamdată. Adică în grafic. Cât de în grafic pot să fiu când am încărcat la ora 3 dimineața la metro și am ajuns la ora 9 dimineața, îți dai seama? În grafic atâta cât se poate. Bine că am trecut de Valea Oltului. Bun venit în județul Sălaj, țara Silvaniei. Am ajuns aici în județul Sălaj, ne apropiem încet de Zalău. Am 3 ore conduse, imediat trebuie să mă opresc să fac și o pauză de 45 de minute, dar încă mă mai duc cât pot și apoi văd eu pe unde o să apuc să fac pauza. E ora 12 și 1 minut, deocamdată sunt grafic. Vremea e frumoasă, totul e verde, se circulă destul de ok. E destul de obositor așa după o noapte de condus în care nu te-ai odihnit, dar am băut cafeaua aia acolo. Eu cum nu sunt învățat cu cafeaua, că nu beau de obicei, nu-mi place gustul. Acum am băut așa de musai, să mă trezesc un pic. Apoi își face tare efectul la mine și mă trezește foarte, foarte bine. Acum pot să mă duc liniștit încolo spre satul mare. Am trecut și de Topa Mică, era plin acolo la plăcintărie. Aș fi mâncat o plăcintă de aia cu brânză dulce cum am mâncat când m-am dus încolo spre București, dar nu am timp acum să mă opresc acolo și să pierd timpul. Oricum am zis că mai trebuie să fac o pauză. Puteam să fac și pauză aici, dar până mă mai opream acolo, parcarea e pe partea stângă, trebuie să trec peste cealaltă bandă și apoi nu m-a mai complicat, mă duc aici frumos și imediat aici pe Zalău o să am parcare și pe partea mea, pe partea dreaptă și nu am timp de pierdut de data asta. Mi-a încurcat metro. Dar e fain sentimentul când deja te întorci spre satul mare, spre Baia Mare, în părțile astea noastre. Am senzația că e gata săptămâna, deși astăzi e numai miercuri. Numai cum sunt obișnuit că mergeam în Polonia și din Polonia în București, din București când ne întorceam înapoi deja se apropia weekendul. Așa am senzația și acum, deși abia mâine mă duc în Polonia și e o cursă destul de lungă. Cursa ce o fac mâine și o să filmez vlogul următor. Dar mă bucur că mă duc în Polonia. M-am oprit aici după Zalău, mai am 78 de kilometri până la satul mare, sunt între Zalău și satul mare, facem aici o mică pauză, imediat pornesc mai departe la drum. Nu prea am mai filmat așa în față că tare repede se murdărește parbrizul, prinde gângănii din alea micuțe și apoi să lipesc de numai pe parbriz. Și acum chiar nu prea am timp să mă opresc să curăț parbrizul și nu vreau nici să se vadă nașpa pe cameră. Deci destul de obosit.
Dar mă simt bine, nu mi somn. După ce am băut cafeaua aia, m-am simțit destul de ok. Ne vedem un pic mai încolo. Victorie! Am învins! Am ajuns la satul mare și mă tot pun acolo pe poziția de descărcare. Am primit ordin. Am ajuns cu bine, totul în regulă, m-am încadrat în program. Sunt un pic obosit, dar asta este, am ajuns aici acasă. Mă uit aici să fiu atent să nu se bage vreo mașină sau ceva pe lângă mine. Eu bag la rampă și cam atât o să fie treaba mea. Mi se termină programul de lucru. Mâine pornesc spre Polonia, mă duc să mă odihnesc. Nu știu, așa mă bucur că mă duc în Polonia, parcă m-aș duce în Spania. Acum nici chiar așa de tare, dar chiar mă bucur, sincer. Că mi-era dor și mie de o cursă cu Alba de Polonia. Aici nu mai pierd timpul, mă tăpun pe poziție. Dacă pot de mașina asta cu aș, da pot. Vine băiatul care e cu camionul acolo și se mută. Sau bagă el la descărcat. Nu, că s-a băgat camionul acolo. Așa că mă dau aici deoparte. Înseamnă că după el urmăm noi. No, așteptăm să descarce camionul ăla, mă duc să aduc documentele și apoi îmi strâng un pic lucrurile pe aici, să nu mai pierd timpul. Oameni frumoși, am fost la birou, m-am înregistrat, chiar acum mai vin 2 camioane aici, e destul de aglomerat. Cum am zis, mie mi se termină cursa aici, așa că ne vedem data viitoare. Mulțumesc dacă te-ai uitat la videoclipul ăsta, sper că îți place ideea cu mesajul săptămânii. Sper că te-ai jucat piatră, foarfecă, hârtie și am câștigat și te-ai abonat și ne vedem în vlogul următor din Polonia. Abia aștept să fac vlogul ăla, chiar mi-era dor de Polonia și mă pun să-mi strâng lucrurile pe aici și să las totul în regulă. Ne vedem data viitoare. Mulțumesc că te-ai uitat la videoclipul ăsta, fii prunc bun!